ați venit, poftiți la noi! Hai băieții! Hai da, ha! Hai toată lumea pe scenă, hai, hai! Hai și tu, și tu, și tu! Bine combinit cu Obama, uite! Ia să vedem acum, o polcă, nu? Șojale pentru capra acolo l-o punea pe mână. La mulți ani, Bălăneața! Luați-vă plin cu mulți ani, să trăiți, să veniți și la anul. Mergeți acolo în colț și vă luați autorizația de acolo de sus, da? Din față la administrație. Și un colăcel. Mulți ani, să trăiți, să fiți sănătoși, să veniți și la anul. Hai cu coșule!
Sper sănătos.